Bună, numele meu este Andreada și astăzi vă voi arăta ce țin eu în acest dulap. Să începem. În cel mare dulap am un prelungitor, caz de necazuri, un color expresion. Îmi place. Uitați ce are pe spate. Nu se vede. Dacă s-ar vedea bine ăsta. E cu un delfin. Ei. Și mai am și altul doar cu roșu. În asta am cel mai multe foi. Foi peste foi. Oare. Oh, prelungitorul. În a doilea, cărți. Multe cărți. Dacă o să îmi scrieți în comentarii să fac colecția mea de cărți, poate o să vă arăt toate cărțile mele. În a treilea am și mai multe cărți. Da, să trecem peste. În al patrulea am cel mai mult. O cămiță. Foarte frumoasă. E drăguță. Se vede? Nu știu. Da. Și acum în cel mic, primul mic, am România, dacă se vede, și o carte și un caiet. Cartea Ion Creangă, o am de căietă mică și un caiet. Da. Și am o cutie de la ochelarii mei, dar voi nu m-ați văzut niciodată că am un ochelari. Da, pentru că ăsta e primul de ochelari. Am și șervețele de ochelari, nu m-am decis să-l port. Nu suport ochelari. Șervețele de ochelari. O poză cu mine într-o ramă. Da? Și mai multe cărți. În a treia, centuța. Centuța mea preferată. Și înăuntrul ei, vedeți, asta e cea mică. Și mai am una mare, care e încălcită la foc. Doar aici. E încălcită. Da. E încălcită. Se pare. Așa. Și cărți. Este cărți. Cu cărți. Amestecate cu alte cărți. Facem o operație. Cărți plus cărți, plus cărți, plus cărți, minus cărți egal cărți. Exact. Și în ultimul dulap, cărți. Cărți cu fișe, cu cărți, cu fișe, plus cărți egal cărți. Cu fișe. Ok. Și am lăsat la urmă, dar nu are intenție. Imprimanta mea de la HP. Aici are scanner. Pun aici și scoate ecranul, dar nu se vede. E acolo în punctul. Aici e butonul de închidere. Nu se vede, dar în fine, aici e taba cu foi. Am încărcat-o a 10-a oară. Și aici am tușurile. Am și color și negru, alb. Și gata pe ziua de azi. Vă pup, la revedere!